Neluța bunicuța spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici. Audiție plăcută! Albă ca zăpada de frații Grim, Repovestire de Alexandru Mitru A fost odată o copilă de împărat cu obrazului albă ca neaua proaspătă, buzele roșii ca sângele tânăr și părul negru Cabanosu se numea Albă ca zăpada, dar mama copilei muri curând și tatăl ei, împăratul, își luă o altă soție. Aceasta se voia cea mai frumoasă de pe lume, întrebând însă o oglinoare fermecată, află că Albă ca zăpada era mult mai frumoasă decât ea. De ciudă, porunci unui vânător de la curte să ducă fata în pădure. Soră pună să răpună și să-i aducă drept mărturie A faptei sale, inima copile Vânătorul, mișcat de lacrimile nevinovatei fete Nu se simți în stare să o ucidă Doborând, schimb un pui de mistreț Îi luă inima și o duse mașterei Rămasă în pădure singură, albă ca zăpada Nimeri la căsuța celor șapte pitici Fauri ai munților Aceștia urgară să rămână pentru totdeauna cu ei. Împărăteasa era mulțumită acum că albă ca zăpada pierise și rămăsese astfel ea cea mai frumoasă. Cu atât mai mare îi fu supărarea când, întrebând într-o zi o glinjoara, află că fata n-a murit, gospodărește căsuța piticilor și aceștia o iubesc nespus ca pe o surioară mai mică. Mânioasă se hotărâ S-o ucidă ea însăși Înveșmântată ca o neguțătoreasă bătrână Se duse la căsuța piticilor Și o îmbie pe fată să cumpere o cingătoare Îi puse chiar ea cingătoarea peste mijloc O strânse însă atât de tare ca albă ca zăpada își pierdură suflarea Piticii o găsiră seara căzută pe podele După ce îi desfăcură cingătoarea rugară să fie pe viitor mai prevăzătoare cu cine bate la ușă. Împărăteasa întrebă iar oglinjoara. Află că albă ca zăpada încă trăiește și, preschimbată din nou în neguțătoreasă, izbuti să-i vâre copilei în părul ei bogat negru, un piepte neotrăvit. Fata fu iarăși readusă în simțiri de piticii cei buni. A treia oară, o înfuriată peste măsură, sa cea rea se prefăcu în neguțătoreasă de mere. Îi dărui fetei un măr verde pe o parte și rumen pe alta. Când albă ca zăpada mușcă din partea rumenă a mărului, se prăbuși la pământ. De asta dată, piticii oricât se străduiră, nu mai izbutiră să o aducă la viață. O plânseră îndelung și îndurerați peste măsură, o culcară într-un sicriu de cleștar. Sicriul îl așezară într-o poiană fermecată pe culmea unui munte. Un fiu de împărat trecu într-o zi pe acolo, văzu copila care rămăsese la fel de frumoasă ca atunci când era vie. O îndrăgi și rugă fierbinte pe pitici să-i dea sicriul. Dorea să-l păstreze ca pe o comoară neprețuită în palatul lui. În cele din urmă, piticii se înduplecară. Slujitorii prințului luară sicriul, dar, cum mergeau pe cale, unul dintre aceștia se împiedică. Sicriul se zgudui. Fetei îi sări din gât bucata de măr otrăvit și ea se ridică teafără și la fel de frumoasă ca mai înainte. Mare a fost bucuria fiului de împărat. Au făcut o nuntă mare, iar maștera, neputând îndura fericirea fetei, fugi în lumea largă și se pierdu pentru totdeauna. Noapte bună, copii!